Fraților, aici eu am un Samsung Galaxy S25 Ultra de 12 GB de RAM. Am varianta de 256 de GB de stocare și este made în Coreea. Și aici vom face frumușel decapotarea. Și avem frumușel telefonul. Frumușel. Telefonul este titanium white silver. Avem aici micul S Pen care nu mai sunt funcțiile wireless, este doar cât să desenezi pe el sau să umbli, în rest nu prea mai are nimica. În rest este fain. Eu înainte fostul telefon am avut Samsung Galaxy Note 10 Plus, care o zic a fost fain. Nu prea am folosit eu S Pen-ul respectiv, dar a fost mișto. L-am avut aproape 4 ani de zile și să știți că nu regret. Uitați, chiar telefonul este aici, fostul telefon care a dus mult, fostul telefon care ăsta, puteai să zici că erai mulțumit când foloseai funcțiile respective, dar le-a anulat. Aici nu prea îmi place, dar am de ales. Și după 4 ani am zis că merită o schimbare. Îl lăsăm acolo și acum vom deschide telefonul să vedem ce potențial are. De utilizare, aici căbala pentru că este și cablul respectiv, dar l-am găsit. Nu se mai dă adaptor, se dă doar mufă Type-C la mufă Type-C, care o să-l și folosesc chiar dacă am ăla de la fostul telefon. Dar nu contează, o să-l folosesc pe ăsta, că dacă tot este a lui. Și unde, doamne, iată nu-i chei, nu găsesc chei. Și aici este telefonașul care l-am deschis